Învierea Domnului ne permite să înțelegem că există viață veșnică. Domnul a devenit primul rod și exemplul învierii. Iisus s-a născut pe acest pământ cu un trup fizic, la fel ca al nostru. Și deși a fost ucis de mâinile păcătoșilor, El a înviat, pentru că în El nu era niciun păcat. De aceea, puterea morții nu l-a putut birui pe Iisus, cel fără de păcat. Iisus nu doar că a înviat, ci ne-a învățat și pe noi cum să fim părtași acestei învieri și să dobândim viața veșnică. Dacă credem în Iisus Hristos ca mântuitorul nostru personal, atunci chiar dacă trupul nostru fizic va muri, El va învia odată cu revenirea Domnului. Totuși, pentru a crede în Domnul și a lua parte la înviere, nu trebuie să uităm ce înseamnă cu adevărat să crezi în El. A crede în Domnul nu înseamnă doar a crede cu mintea sau doar a rosti cu buzele. Înseamnă a crede cu toată inima în fiecare cuvânt al Domnului și a-l pune în practică. Procedând astfel, veți deveni părtași ai învierii și ai vieții veșnice.